I want to just continue with what we're talking about. Ascultați totuși, vreau să continui despre ce am vorbit până acum. We've been brought into a very wonderful kingdom. Am fost aduși într-o împărăție minunată. And I'm very proud to be a Christian. Și sunt mândru să fiu creștin. You know, our citizenship in heaven. Cetățenia noastră în ceruri. I'm telling you, it is rich. Vă spun că este o bogăție. And the anointing of Jesus. Și ungerea lui Isus. Is ready to do great things in our life. Este gata, este pregătită să facă lucruri mărețe în viețile noastre. So, one of the things I want to add as far as what Christ comes to do in our life that is so rich. Un lucru pe care aș vrea să-l adaug cu privire la ceea ce Iisus Hristos poate să aducă în viețile noastre, acea bogăție atât de mare. And it's a great benefit to people. Un lucru care este un beneficiu pentru oameni. Is his love. Și anume dragostea lui, dragostea lui Iisus. So how do you say love in Romanian? Deci cum se spune dragoste în român? Dragoste. Huh? Dragoste. Dragoste? That's love. Long word. Say again? Cuvânt lung. Dragoste. Dragoste? Dragoste? Dragoste. Orebia? Iubire. Iubire? Da? Iubire, da? Iubire, da? No, I can't even say that. Anyways, we're going to talk about love, okay? Deci o să discutăm, o să vorbim despre dragoste, da? And getting to know Jesus Christ. Trebuie să-L cunoașteți pe Iisus Hristos. To know who He is. Este nevoie să știți cine este El. It's important to understand that He brings us into a relationship of love. Este important să ne dăm seama că El ne aduce într-o relație de dragoste cu El. Because it's the love of God. Pentru că este dragostea lui Dumnezeu. That Jesus Christ has opened up for us. Cea pe care Iisus Hristos ne oferă. Is the reason why I can expect and you can expect. Acesta este motivul pentru care și eu și voi putem să ne așteptăm. Great things. La lucruri mărețe. From a great God. De la un Dumnezeu măreț. I know He really loves me. Știu că El într-adevăr mă iubește. I know He loves you. Știu că vă iubește. And the only thing I think that robs us of these great things from God. Și singurul lucru care ne tâlhărește, care ne lasă fără aceste lucruri de la Dumnezeu. Is number one. Sunt, deci numărul unu. Ignorance, we just don't know. Ignoranța noastră, deci nu cunoaștem. Or no faith in what we know. Sau lipsa de credință în ceea ce știm. So we're going to look at two prayers about love. Și o să privim la două rugăciuni în ce privește dragostea. That help define who Jesus is. Care ne ajută să definim cine este Isus. And so we're going to begin in John chapter 17. O să începem în Ioan capitolul 17. And we're going to start reading this prayer from verse 22. Să începem să citim rugăciunea aceea. To verse 26. De la versetul 22 la 26. So you want to just read the prayer verse 22 to verse 26. Chapter 17 of John. Deci Ioan 17 de la 22 până la 26. Eu le-am dat slava pe care mi-ai dat-o tu, pentru ca ei să fie una, cum și noi suntem una. Eu în ei și tu în mine, pentru ca ei să fie în chip desăvârșit una, ca să cunoască lumea că tu m-ai trimis și că i-ai iubit, cum ai iubit pe mine. Tată, vreau ca acolo unde sunt eu să fie împreună cu mine și aceea pe care mi-ai dat tu, ca să vadă slava mea, slavă pe care mi-ai dat-o tu, fiindcă tu m-ai iubit înainte de întemeierea lumii. Neprihănitule Tată, lumea nu te-a cunoscut, dar eu te-am cunoscut și aceștia au cunoscut că tu m-ai trimis. Eu l-am făcut cunoscut numele tău și li-l voi mai face cunoscut, pentru ca dragostea cu care m-ai iubit tu să fie în ei și eu să fiu în ei. So, a little background about this prayer. Deci, puțin despre rugăciunea aceasta. Este lucru ajutătoare. Sorry. It's okay. Okay, thank you. Jesus is just about ready to go to the cross. Deci, Iisus tocmai se îndrepta spre cruce. And just before he's going to go through this offering of his life for sin. Și tocmai acum înainte de a-și oferi viața pentru păcat. He stops and he prays.
El se oprește și se roagă. He prays for his disciples. Se roagă pentru ucenicii săi. And of all the things that he's most concerned about, și din toate lucrurile de care el era îngrijorat, what seems to concern him the most for them, se pare că ceea ce îl îngrijora sau ce îi păsa lui cel mai mult în privința ucenicilor, is that they know the love of God for them. Era ca ei să cunoască dragostea lui Dumnezeu față de ei. So he says in verse 25, actually verse 24. Și spune în versetul 24. Why this love is so important for him, for himself. De ce dragostea aceasta este atât de importantă pentru el însuși? Read this with me again. It says, I desire that they, speaking of the disciples, that they may, that you've given me, that they would be with me. Deci de aceea el spune ucenicilor, sau se roagă pentru ei, vreau ca acolo unde sunt eu să fie și cei pe care mi-ai dat tu. That they could behold my glory. Ca ei să vadă slava mea. And then he defines what makes him glorious. Și apoi el definește ce anume îl face pe el să fie glorios sau glorificat, slăvit. He says it's because you, Father, love me. Și asta pentru că tu, Tată, m-ai iubit. Before the world was ever made. Înainte să fi fost făcută lumea. So let's talk about this for just a minute. Să discutăm, să vorbim despre asta pentru un minut. Because we have to understand why love, the love of the Father to God the Son was so important. Pentru că trebuie să înțelegem de ce dragostea Tatălui pentru Fiul a fost atât de importantă. So, let me ask you a question. Dați-mi voie să vă pun o întrebare. What does the word glory mean? Ce înseamnă cuvântul slavă sau glorie? You have to answer. Trebuie să răspundeți. Greatness. The greatness, right? Something great? Very good. Ești foarte bine. Să vată bine. It's like when I was driving here from Bucharest. Este ca și cum drumul pe care l-am făcut până aici de la București. You know, very beautiful drive. Deci un drum frumos. You know, correct? Așa beautiful ai? Mountains, beautiful city, villages, very nice. Munți minunați, sate frumoase, totul frumos. So I'm driving along. Deci mergeam cu mașina, conduceam. I say, ah, the glory of Romania. Și ziceam, ah, iată gloria României. Beautiful. Minunat, frumos. It's beautiful. It's glorious. E ceva glorios. Well, Jesus says that there's something that made him glorious, beautiful, perfect, wonderful. Dar Iisus spune că ceva anume îl făcea pe el să fie glorios, minunat, frumos. What made him glorious? Ce anume l-a făcut pe el glorios sau It's the slăvit. Same thing he says that can make you glorious. Pentru că este același lucru pe care el îl spune că te poate face și pe tine să fii slăvit sau glorios. He says it's because the Father has loved me before the world were ever created. El spune datorită faptului că Tatăl m-a iubit înainte de întemerea lumii. And he says this is the same experience. Și spune aceasta este aceeași experiență. The glory of what love can do for you. Slava sau gloria a ceea ce poate să facă dragostea pentru tine. That you can have the same glory that Christ had. Ca și tu să ai aceeași glorie pe care a avut-o Iisus. That the same love he experienced. Ca aceeași dragoste pe care el a trăit-o. You can experience. S-o poți experimenta și tu. And it will make you glorious. Și asta te va glorifica, îți va aduce slavă. Glorious. Glorie. You can become a beautiful person. Poți deveni o persoană frumoasă, minunată. A beautiful person, okay? O persoană minunată, da? Now, Adi is already a beautiful guy. Adi deja este un tip frumos. But he could even be more beautiful. Dar poate să fie și mai frumos. Yeah? Da? Da? You see, there is a beauty, a glory that love can recreate in you. Este o glorie, este o frumusețe pe care dragostea o poate recrea în tine. And this is something about Jesus I want you to understand. Este ceva în legătură cu Iisus, pe care un lucru pe care vreau să-l înțelegeți. Because he wants the love of God. Pentru că el dorește ca dragostea lui Dumnezeu. According to this prayer.
Așa cum se spune în rugăciunea aceasta. To do something for you. Să facă ceva pentru tine. That would really make you become complete, whole, a beautiful person. Ceva care să te facă să fii desăvârșit, complet, o persoană frumoasă, minunată. So let's look at it first from what is it like if a person is not loved? Haideți să ne uităm întâi să înțelegem cum este o persoană care nu este iubită. What does it do to a person to remove the glory, the beauty of what a man, a woman could be? Ce rămâne dintr-o persoană dacă este dată deoparte gloria și frumusețea Domnului? You know, I was told when I first came to Romania, right after the fall of your, what was his name? I can't see his name. Ceaușescu? Oh, good. Ceaușescu. When he fell. Deci când am venit în România prima dată, imediat după căderea lui Ceaușescu. You know, they had many children in orphanages, as you know. Pe cum bine știți, erau mulți copii în orfelinate. And not enough people to take care of them or money to feed them properly. Nu erau unde ajuns oameni care să îngrijească de ei, nu erau unde ajuns bani ca ei să fie hrăniți cum trebuie. So I went and I've seen some of those children. Și m-am dus și i-am văzut pe unii dintre acești copii. And some people told me. Și unii oameni mi-au spus. That they knew of children who seemed to die in the orphanage. Că i-au cunoscut copii care mureau în orfelinat. From one thing. Din cauza unui lucru. No one ever held them. Babies, you know, little the babies. Pe când erau bebeluși, nimeni nu i-a ținut în brațe. There was not enough workers. Nu erau unde ajuns lucrători. And they died from a broken heart. Și au murit cu o inimă frântă sau zdrobită. They would have enough food. Aveau destulă mâncare. But no love. Dar le lipsea dragoste. Do you understand? Înțelegeți? Without love. Fără dragoste. We're all sick. Cu toții suntem bolnavi. It happens. Se întâmplă asta. It, you know, it corrupts something that could be beautiful, it corrupts it into something that's ugly. Și astfel ceva ce ar putea să fie frumos este corupt și se ajunge la ceva urât. You know, glory means everything is perfect, everything is just like it should be. Gloria înseamnă ca totul să fie perfect, așa cum s-a intenționat să fie. But when there's no love, dar atunci când lipsește dragoste, things become corrupted. Lucrurile sunt corupte, se strică. Ugly. Și devin urât. Dysfunctional, they don't work right. Sunt disfuncționale, nu mai merg cum trebuie. Every human being. Fiecare ființă umană. Suffers from this. Suferă din pricina asta. In some way. Într-un fel sau altul. Even I'm sure every single person here. Și sunt sigur că fiecare persoană de aici. If you look at your life. Dacă privești la viața ta. From the day you were born to today. Din ziua în care te-ai născut până în ziua de astăzi. And then we look at the things that are not glorious about you, are not really beautiful. Și atunci când vezi că acele lucruri care nu sunt glorioase în ce te privește, lucrurile care nu sunt frumoase. Often it's because there was something missing in your life. Adesea acestea se întâmplă pentru că îți lipsește ceva în viață. No love. Dragoste, fără dragoste. And it makes us something that's not very good. Și asta ne transformă în ceva ce nu este prea bun. Evidently, this is something very important to Jesus. Și este evident că asta a fost un lucru important pentru Isus. He wants to heal people's hearts. El dorește să vindece inimile oamenilor. He wants to heal their lives. Vrea să le vindece viețile. And he said, it is love. Și l-a spus că lucrul acesta care lipsește este dragostea. That made him a glorious person. Dragostea care l-a făcut pe el o persoană plină de slavă. And in this prayer, și în această rugăciune, he prays that you and I, el se roagă ca și eu și voi, would experience the same love, să experimentăm să avem parte de aceeași dragoste. That made him glorious. Aceeași dragoste care l-a făcut pe el glorios. Now to discuss this, pentru a discuta asta. It's very difficult. Este dificil, este greu. Because many of us, pentru că mulți dintre noi, we hide from this topic. Ne ascundem de subiectul acesta. Because we already have hardened our hearts. Pentru că deja ne-am împietrit inimile. And we don't like to think about the rejection and the hurt and the disappointments of life. Și nu vrem să ne gândim la respingerile, la durerile vieții. We don't want to remember the ugly times. Nu vrem să ne aducem aminte de vremurile acelea urâte.
But sometimes you have to. Dar uneori suntem nevoiți, trebuie. So you can be healed. Pentru că apoi să fim vindecați. And of course this is a much greater problem for some than others. Și desigur, asta constituie o problemă mai mare pentru unii decât pentru alții. But I can tell you this. Dar vă pot spune un lucru. Because I'm an old man now. Pentru că acum sunt un om în vârstă. And there's a few things I've seen. Și sunt lucruri pe care le-am văzut. Loved people. Oamenii care sunt iubiți are always lovers of people. Ajung la rândul lor să fie cei care iubesc pe oameni. People who have been much loved. Cei care au fost iubiți din plin are at peace inside their life. Au pace, sunt împăcați în sinea lor, în viața lor. They have a fullness. Au o plinătate anume. They're complete. Sunt, se simt compleți. That is why all of us struggle so much to be loved. De aceea cu toții se luptă atât de mult și își doresc să fie iubiți. And that is why of all the things that happen in life. Și de aceea dintre toate lucrurile care se petrec în viață. The things that make you the most angry. Lucrurile care te fac cel mai mânios. Or the most hurt. Sau cel mai îndurerat, rănit. The most discouraged and the most hopeless. Care te fac să fii descurajat și fără nădejde. It's because you feel that people don't love you. Faptul că simți că oamenii nu te iubesc. That's the truth. Acesta este adevărul. So, the problem is this. Și atunci problema este aceasta. This is not heaven. Acesta nu este cerul. No one can love you the way you need to be loved. Nimeni nu te poate iubi așa cum ai nevoie să fii iubit. No one. Nimeni. Your parents? Nici părinții. Your husband? Soțul. Your wife? Sau soția. Your neighbors? Vecinii, relatives, rudele, the pastor, pastorul. Nobody can fix this inside of us. Nimeni nu poate repara rana aceasta. Because they all have their own. They have their problems too. Pentru că și ei la rândul lor au problemele lor. And sometimes they feel so insecure in their own life. Și uneori ei înșiși se simt atât de nesiguri în viețile lor. They're always thinking about themselves also. Și ei se gândesc doar la ei înșiși. How come they don't like me? How come they talked about me this way? They're so worked up about their own problems. Cum se face că cu tare nu mă place sau ia uite cum au vorbit despre mine? Sunt și ei măcinați de propriile lor probleme. That there's nothing left in their life to go love someone else. Și nu mai este nimic în viața lor ca și ei să ajungă să iubească pe alții. So, do you understand? Înțelegeți? It's very important. Este important. This is what Jesus Christ came to do. Asta a venit Iisus Hristos să facă. And so notice what he says. Observați ce spune el. In verse 25 and verse 26. Versetele 25 și 26. He says, righteous father, the world does not know you. Neprihănitule tată, lumea nu te-a cunoscut. But I know you. Dar eu te-am cunoscut. And these disciples know that you sent me. Și aceștia, deci ucenicii aceștia cunosc, știu că tu m-ai trimis. And I have declared to them your name. I've shown them who you are. Și eu le-am făcut cunoscut, le-am declarat numele tău și le-am arătat cine ești tu. And I'll continue to show them who you are. Și voi continua să le arăt cine ești tu. That the love with which you love me. Pentru că dragostea cu care m-ai iubit tu. Will be in them. Să fie în ei. And I will be in them. Și eu să fiu în ei. So Jesus is saying a prayer. Deci Iisus rostește o rugăciune. It's the most important prayer. Este cea mai importantă rugăciune. Before the cross. Înainte de a ajunge la cruce. He loves his disciples. Și a iubit ucenicii. And he knows above all things. Și a știut că mai presus de orice lucru. That if they don't know the love of God. Dacă ei nu cunosc dragostea lui Dumnezeu. They will fail. Vor da greș, vor eșua. Because they need the strength of the love of the Father inside of them. Știa că aveau nevoie de tăria dragostei Tatălui înăuntru lor, în ființa lor. So he says this. Și atunci spune aceste lucruri. I've declared to them your name. Le-am făcut cunoscut numele tău. Now how does that, what does that mean to this situation? Ce înseamnă lucrul acesta în situația aceea? Like what is my name? Care este numele meu? Bob, very simple. B-O-B. Bob. Simplu, nu? B-O-B. Short name. What does it mean? Ce înseamnă? Nothing. Nimic. No meaning. N-are niciun înțeles, nicio însemnătate. But you see in the Bible,
Dar vedeți în Biblie, a person's name, numele unei persoane, represented who he was. Reprezenta ce era acea persoană. That's why the Bible refers to Jesus as the great shepherd. De aceea Biblia spune că Iisus este marele păstor. The savior. Mântuitorul. You remember in the Old Testament? Vă aduceți aminte în Vechiul Testament? It said in his name shall be called wonderful. Numele lui va fi numit frumos, minunat. Mighty God. Dumnezeul atotputernic. Counselor. Cel care sfătuiește. You see, his name were the things that he was. Numele lui arăta ceea ce era el. Not just a name like Bob. Nu un nume cum este Bob. So when he says I declare to them your name, și când spune că am declarat, am făcut cunoscut numele tău, he's saying I showed them what you're really like. Îi spune de fapt le-am arătat cum ești tu într-adevăr. That you love them, și că i-ai iubit. The way you love me. Așa cum mă iubești pe mine. But the world does not know you. Dar lumea nu te cunoaște, nu te-a cunoscut. No one in the world. Nimeni din lume. No one. Niciunul. Knows God. Nimeni nu știe pe Dumnezeu. Nobody knows what his love is like. Nimeni n-a cunoscut cum este dragostea lui. Because it's so different than any human love. Pentru că dragostea lui este atât de diferită de orice dragoste a unui om. And so Jesus taught them. Așa că Iisus i-a învățat. Why? De ce asta? Because he knows that they need the strength of the love the Father gives. El știa că aveau nevoie de tăria pe care vine din dragostea pe care o dă Dumnezeu. To make them glorious people. Ca ei să ajungă să fie oameni ai slavei, glorioși. You can become a glorious person, okay? Poți să devii o persoană a gloriei, a slavei. Do you believe that? Crezi asta? I mean honestly, you can be glorious. Ești cinstit acum, poți să fii glorios. It doesn't mean you'll be glorious by being rich or famous. Și gloria nu înseamnă să fii faimos și bogat. Or that you'll win Mr. Universe or Miss Universe contest. Sau că vei câștiga vreo competiție Miss Universe sau. No, but you'll be glory. Dar vei fi slăvit, vei avea glorie. You'll be a complete whole person. Vei fi o persoană completă, întreagă. Your life will look good. Viața ta va arăta bine, va arăta frumos. Your life will be good. Viața îți va fi bună. Because you have love. Pentru că ai dragoste. It is the most important thing you need in your life. Este cel mai important lucru de care ai nevoie în viață. Is love. Dragoste. And if you don't admit this, și dacă nu recunoști lucrul acesta, you will never be a whole person. Nu vei fi o persoană completă. You will not ever find wholeness. Nu vei găsi niciodată împlinirea. Glory. Gloria. By becoming famous, by let's say you know the Bible more than anyone else. Prin a deveni faimos sau prin a ajunge să spune că să spui că tu cunoști Biblia mai bine decât altcineva. You sing better than somebody else. Că tu poți să cânți mai bine decât altul. That you can preach better than anyone else. Că poți să predici mai bine decât oricine altcineva. None of those things will make you glorious. Niciunul dintre lucrurile acestea nu te vor face să fii glorios. That does not make you a glorious person. Acestea nu te fac să fii o persoană de slavă, a gloriei. People can do those things and be very ugly people. Oamenii reușesc să facă lucrurile acestea să arate foarte urât. But to be a beautiful person. Dar pentru a fi o persoană frumoasă. Is to be loved. Înseamnă să fii iubit. I can always tell honestly if a wife is being loved by her husband by this very concept. Și datorită acestei idei, acestui concept, pot să-mi dau seama dacă o soție este iubită de soțul ei. A man who really loves his wife? Un bărbat care își iubește cu adevărat soția. She looks beautiful. Ea va ajunge să arate frumos. The beauty of whatever the woman looks like physically, it shines with beauty because she feels so loved. Frumusețea fizică a acelei femei va străluci de o frumusețe datorită faptului că este iubită. Now, like I said. Dar așa cum am spus. No man can do this. Niciun om nu poate să facă lucrul acesta. So don't get your hopes up. Așa că nu vă așteptați la prea multe. But God, he does love you. Însă Dumnezeu cu adevărat te iubește. So, let me give you an example of this. Haideți să vă dau un exemplu. You know, in verse 1 of chapter 17, when this prayer begins,
În versetul 1 din capitolul 17, înainte de a începe rugăciunea, he says, Father, the hour has come. Iisus spune, Tată, a sosit ceasul. Glorify your son. Proslăvește, glorifică pe fiul tău. That your son may also glorify you. Ca și fiul tău să te proslăvească pe tine. Then he says, I have glorified you on the earth. Verse 4. Și apoi spune în versetul 4, Eu te-am proslăvit, te-am glorificat pe pământ. I finished the work you gave me to do. Am sfârșit lucrarea pe care mi-ai dat-o să fac. Now, what is this saying to us? Ce spun aceste cuvinte pentru noi? He says, "Okay, I'm going to the cross, Father." Iisus spune, Tată, mă duc la cruce. I'm going to show the glory of God. Și o să arăt gloria, slava lui Dumnezeu. The God so loved the world that he will die for the world. Faptul că Dumnezeu atât de mult a iubit lumea încât avea să moară pentru ea. But Jesus says, "I need to be glorified also." Dar Iisus spune, și eu trebuie să fiu glorificat și slăvit. Glorify your son so I can glorify you. Și atunci el se roagă, proslăvește, glorifică pe fiul tău ca și eu să te glorific la rândul meu pe tine. So what is he saying? Ce spune de fapt? He told us already that the glory that he is that he's so loved. Deja ne-a spus că gloria lui se datora faptului că era atât de iubit. So he's saying something very important. El spune ceva atât de important. He says, God, Father, love me, glorify me, give me the love that I can then glorify you. El spune, Tată, iubește-mă, proslăvește-mă, ca apoi și eu să dau dragostea aceasta care să te glorifice pe tine. You see, I'm going to die, Jesus is going to die on the cross. Iisus spune, eu o să mor pe cruce. It's a very difficult thing to do. Moartea pe cruce este un lucru dificil. He'll be beat, he'll be whipped, he'll be spit on. Avea să fie bătut, să fie biciuit, să fie scuipat. He will suffer in a way we can't even understand. Urma să sufere într-o manieră pe care noi nu putem înțelege. But he says, I can do this. Dar el spune, pot să fac toate acestea. I can reveal God to the world. Pot să-L descoper pe Dumnezeu înaintea lumii. They can see that you love them so much that you would give up me to them. Ei vor vedea că iubești atât de mult încât tu mă dai pe mine pentru ei. That even though you love me so much, you will let me suffer for them like this. Chiar dacă tu mă iubești atât de mult, mă vei lăsa să sufăr pentru asta. But for me to do this, însă ca eu să pot face aceste lucruri, I need your love first. Am nevoie de dragostea ta mai întâi. I need your love to give me the strength to go do what I'm going to do. Am nevoie ca dragostea ta să-mi dea puterea să pot să împlinesc ceea ce am de făcut. Father, I need your love to be experienced now. Tată, am nevoie ca să am parte să experimentez dragostea ta acum. Listen. The power of the love of God in your own life, God loving you. Ascultați. Puterea dragostei lui Dumnezeu, faptul că Dumnezeu vă iubește. Can give you the strength to do anything. Vă poate da puterea să faceți orice lucru. You remember Paul the Apostle? He said this. Vă aduceți aminte de Apostolul Pavel care a spus? He said, the love of Christ constrains me, it forces me to preach the gospel. Dragostea lui Hristos mă constrânge, mă forțează să propovăduiesc, să predic Evanghelia. It was because he experienced God's love. Și asta pentru că el a experimentat dragostea lui Dumnezeu. That he could suffer for God. Ca apoi să poată suferi pentru Dumnezeu. Okay? Da? It's very simple. Este simplu. What keeps us back from really being the men and women of God we can be? Dar ce ne reține de la a fi un bărbat sau o femeie așa cum ne vrea Dumnezeu? Many times it's this one issue. De multe ori este acest subiect. We don't have the glory of God's love inside of us. Faptul că nu avem gloria dragostei lui Dumnezeu înăuntrul nostru. We don't have the strength of love. Nu avem tăria dragostei. And so we're very weak people. Și astfel suntem oameni foarte slabi. We can't make much of a sacrifice. Nu putem să facem cine știe ce sacrificiu. Because you know, we don't have it in us. Pentru că nu avem acea dragoste în noi. But when you're loved by God, dar atunci când ești iubit de Dumnezeu, you happily will do anything for God. Atunci bucuros vei face orice pentru El. That is why this is such an important prayer. Tocmai de aceea rugăciunea aceasta este atât de importantă. We'll look at another prayer about the same thing.
Vom mai privi la o altă rugăciune cu privire la același subiect. And then we'll pray about love, okay? Și apoi să ne rugăm pentru dragoste. It's in Ephesians chapter 3. În Efeseni, în capitolul 3. And this too is a prayer. Deci aici este vorba de o rugăciune. It's a prayer of Paul the Apostle. O rugăciune a apostolului Pavel. And so in this prayer in verse 17 he begins to pray. Și în rugăciunea aceasta în versetul 17 unde Pavel începe să roage. So you can read verse 17 to verse 21, okay? Efeseni capitolul 3 de la versetul 17 la 21. Așa încât Hristos să locuiască în inimile voastre prin credință, pentru ca, având rădăcina și temelia pusă în dragoste, să puteți pricepe împreună cu toți sfinții care este lărgimea, lungimea, adâncimea și înălțimea, și să cunoașteți dragostea lui Hristos, care întrece orice cunoștință, ca să ajungeți plin de toată plinătatea lui Dumnezeu. Iar acelui ce, prin puterea care lucrează în noi, poate să facă nespus mai mult decât cerem sau gândim noi, a Lui să fie slava în biserică, în Hristos Iisus, din neam în neam, în vecii vecilor. Amin. Thank you. Good job. Now, he says something very important. El spune ceva foarte important. He says, if we knew this love of God for us, dacă am cunoaște dragostea aceasta lui Dumnezeu pentru noi. Then verse 20, we would be, excuse me, verse 19, we would be filled with all the fullness of God. În versetul 19 spune, cunoscând această dragoste, vom ajunge plin de toată plinătatea lui Dumnezeu. This is the problem, okay? Deci atât care este problema. We have a great God. Avem un Dumnezeu măreț. Who gives to all people liberally. Care dă tuturor cu mână largă. He's no respecter of anyone. El nu ține cont de nimeni. Above another. Nu favorizează pe cineva. Equal love for all people. Dragoste în aceeași măsură pentru toți. But what keeps us back? Dar ce ne reține? Ce ne ține înapoi? Why are some people experiencing so much from God? De ce unii oameni au parte de atâta din partea lui Dumnezeu, de atât de multe lucruri? Some people experience so little from God. Și unii experimentează atât de puțin din partea lui Dumnezeu. You may think, poate că te gândești, oh, God loves her more. Iată, Dumnezeu o iubește pe ea mai mult. So she has so much more blessing in her life. Și tocmai de aceea are atât de multe binecuvântări în viața ei. I'm not very blessed by God. Eu nu sunt foarte binecuvântat de Dumnezeu. But why should he bless me very much? Dar la urma urmei, de ce să mă binecuvânteze pe mine foarte mult? I'm not that good of a Christian. Nu sunt un creștin prea bun. No wonder he doesn't love me very much. Așa că nu mă mir că nu mă iubește atât de mult. That's a lie. Dar este o minciună. It's a lie. Este o minciună. God, the Bible says, loves all people. Biblia spune că Dumnezeu iubește pe toți. The problem is, dar problema este, he tells you here. He tells you the problem here. Așa cum este ea arătat aici, cum este dezvăluit aici. He says, if you don't know how much God loves you, dacă nu știi cât de mult te iubește Dumnezeu, you cannot receive what you don't even know. Atunci nu poți să primești ceea ce nu cunoști, ceea ce nu știi. He says it's the people who know the love of God. El spune că oamenii aceia care cunosc dragostea lui Dumnezeu, they are filled with all of God. Ei sunt umpluți, sunt plini de plinătatea lui Dumnezeu. So, simple concept. Deci un concept, o idee simplă. God is great, correct? Dumnezeu este mare, nu? Corect? Lots of love. Multă dragoste. Lots of power. Multă putere. A lot of everything. Mult din tot. But if you aren't confident, you don't have faith that he loves you that much. Dar dacă nu ești încrezător, dacă nu ai credință că el te iubește atât de mult. You limit yourself. Atunci te limitezi. To scraps. La niște to the trash, the leftovers. Te limitezi la niște resturi, la firmituri, la ce a rămas de la masă. Okay, that's what it says. It's real simple. Asta se spune aici, este so foarte simplu. You want the best from God? Și dacă îți dorești tot ce este mai bun de la Dumnezeu. Then you have to know the love of Christ. Atunci trebuie să cunoști dragostea lui Hristos. William said, I want you to teach things about who is Jesus. William mi-a spus, doresc ca tu să dai învățătură despre cine este Isus. This is Jesus. Iată-l pe Isus. It says right here, I pray that you'll know the love of Jesus.
Aici Pavel spune, mă rog ca voi să cunoașteți dragostea lui Isus. That you be rooted strong. Ca să aveți rădăcină puternică. In the love. Să fiți rădăcinați în dragoste. That you would understand. Și să pricepeți, să înțelegeți. How wide? Cât de, care este lărgimea, cât de largă. How deep? Cât de adâncă. How large this love is. Cât de cuprinzătoare este dragostea aceasta. That you would know something he says surpasses, goes beyond any human knowledge. Ca să înțelegeți ceva ce depășește cunoștința omului. So, this is a very difficult situation, okay? Deci este o situație dificilă. He says know the unknowable. Pavel spune să cunoașteți ceea ce este de necunoscut. How can I know the unknowable? Și atunci cum să cunosc ce nu poate fi cunoscut? Because you pray. Pentru că te rogi. That's why it's a prayer. De aceea este o rugăciune. It's called revelation. Se numește descoperire. Show me what I could naturally never see. Revelație. Arată-mi ceea ce eu în mod natural nu pot să văd. It's like in this room, there could be some angels here. Cum este încăperea aceasta, pot să fie aici îngeri. You can't see them. Dar nu-i poți vedea. Does that make them not real? Dar asta înseamnă că ei nu sunt reali? Huh? It's, they're there. Ei există, sunt just like acolo. Right now in this room. Așa cum de pildă în încăperea aceasta. There's pictures floating through. Pictures are floating through the sky. Sunt imagini care plutesc prin pe cer. You see the pictures in the sky? Le vedeți? But if you had a TV, dar dacă ai avea un televizor, the pictures would go through the sky and go boink. Imaginile acelea sunt captate de televizor și and all of a sudden you see se transformă și le vezi. But they're in the sky. Dar vin pe calea undelor. They come from the satellite. Vin de undeva dintr-un satelit, undeva direct la televizor. So you see, you have to have a receiver to see, just like you have to have a TV to see the picture. Trebuie să ai ceva care să primească, receiverul acela. Așa cum ai nevoie de un televizor ca să captezi imaginea. Your receiver is the Holy Spirit in you. Și pentru noi, cel care primește este, de fapt, Duhul Sfânt în noi. You can know the love of God. Poți să cunoști dragostea lui Dumnezeu. So that it transforms you into a glorious person. Astfel încât ea să te transforme într-o persoană a gloriei. Period. Punct. If you choose to not seek this love, dacă alegi să nu cauți dragostea aceasta, pray for revelation, să nu te rogi pentru descoperire. Begin to read through the gospels and see everything you can see about how God loves you through Christ. Dacă nu vrei să citești în Evanghelii, să vezi tot ceea ce este de cunoscut despre felul în care te iubește Hristos. That's your choice. Atunci asta este alegerea ta. It's also your great loss. Dar este și marea ta pierdere. Because if you knew how much he loved you, pentru că dacă ai cunoaște cât de mult te-a iubit, you experienced it for yourself, și experimentezi tu însuți dragostea lui, it would transform you. Dragoste care te va transforma. Loved people, oamenii care sunt iubiți, are whole people, sunt oameni împliniți. No matter what else they don't have, nu contează ce altceva le lipsește sau nu au. If they have love, pentru că au dragoste. They're beautiful people. Ei sunt oameni frumoși, sunt ființe frumoase. So, very simple. Foarte simplu. But you see, many people study things about Jesus that are not that important. Să vedeți, sunt mulți oameni care studiază lucruri în ce privește pe Iisus, lucruri care nu sunt chiar atât de importante. But the most important things, dar lucrurile cele mai importante, they never study. Ei nu le studiază. But this is two prayers in the New Testament. Dar aici sunt două rugăciuni în Noul Testament. It should be very important. Foarte importante, trebuie să fie importante. But how many Christians do not really know the love of God for them? Dar câți creștini chiar nu cunosc dragostea pe care Dumnezeu o are pentru ei? But they can tell you, I know when Jesus is coming back. Dar în schimb pot să spună, știu că Iisus se întoarce. I know that Jesus is God. Știu că Iisus este Dumnezeu. I know Jesus is better than Buddha. Știu că Iisus este mai bun decât Buddha. I know Jesus is better than Muhammad. Știu că el Iisus este mai bun decât Muhammad. I know he was born of a virgin. Știu că el s-a născut dintr-o fecioară. I know he died on the cross for my sins.
Știu că el a murit pe cruce pentru păcatele mele. You can say lots of things about Jesus that are very true. Poți să spui multe lucruri despre Isus, lucruri care sunt adevărate. But what did Jesus pray? Dar ce s-a rugat Isus? That you would know about him. Ca să cunoști în ce îl privește. What did Paul the apostle pray? Ce s-a rugat apostolul Pavel? That you would know about Jesus. Ca să cunoști despre Isus. That he loves you. Faptul că te iubește. Because the fullness of God. Pentru că plinătatea lui Dumnezeu. Will heal your life. Îți va vindeca viața. And you can become a glorious person. Și vei deveni o persoană a gloriei. A mighty man of God. Un om puternic al lui Dumnezeu. A mighty woman of God. O femeie puternică a lui Dumnezeu. Because of the healing power of love. Datorită puterii tămăduitoare a dragostei. So in our first session, în prima sesiune, primul studiu, I talked to you a little bit about his kingdom. V-am vorbit puțin despre împărăția lui. That we're brought into this new spiritual reality. Faptul că am fost aduși în această realitate spirituală. That we live in a realm of spiritual blessing. Trăim într-un tărâm al binecuvântărilor spirituale. We live in a realm of power and authority. Trăim într-un domeniu al puterii și al autorității. But the most important thing about this kingdom. Dar cel mai important lucru în legătură cu împărăția aceasta. That it's a kingdom of love. Faptul că este o împărăție a dragostei. It's a revolution of love. Este o revoluție a dragostei. That is what this world needs. De asta are nevoie lumea. We live in a world. Pentru că trăim în lume. Full of hate. Pardon? Hate. Într-o lume plină de ură. Look around you. Priviți în jurul vostru. Look at what hate is doing. Și uitați ce face ură. Look at all the destruction that hate creates. Toată distrugerea pe care o aduce ura. People throw away their children. Oameni care își alungă copiii. People lie and cheat and steal from each other. Oameni care mint și înșală și se fură unul pe altul. They hurt each other. Se rănesc unii pe alții. They oppress each other. Se asupresc unii pe alții. They steal and kill and destroy. Fură, ucid și distrug. And many times it's Christians as well. Și de multe ori sunt și creștinii care many fac Christians, asta. Many Christians are very destructive. Mulți creștini care sunt distrugători. They're harsh people. Oameni aspri. They attack other Christians. Creștini care atacă pe alți creștini. They're angry against sinners. Sunt mânioși pe păcătoși. They find no problem talking bad about people. Și n-au nicio problemă în a vorbi urât despre oameni. Especially if they're sinners. În mod special dacă aceia despre care vorbesc ei sunt păcătoși. And yet the Bible says. Și totuși Biblia spune. Quoting Jesus. Citându-l pe Isus. That he is kind even to the evil and the unthankful people. Faptul că el este blând chiar și cu cei răi și cu cei nerecunoscători. But many times Christians. Însă de multe ori creștinii. We are not kind to evil people. Noi nu suntem blânzi și buni cu cei răi. What do we want to say to them? Ce vrem să le spunem lor? You're going to hell. Te duci în iad. Bye bye. La revedere. No love. Fără dragoste. That's why many people in the world do not know God. De aceea atât de mulți oameni din lume nu-L cunosc pe Dumnezeu. Because we don't show the love of God. Pentru că noi nu arătăm dragostea lui Dumnezeu. So, this is a very important part of the kingdom of God. Este o parte importantă a împărăției lui Dumnezeu. It's a kingdom that is ruled by love. Este o împărăție în care domnește dragostea. It's a kingdom motivated by love. O împărăție motivată de dragoste. It's a kingdom where every person. O împărăție în care fiecare persoană can become a whole person. Poate să devină o persoană completă, împlinită. Every person. Orice persoană. Becomes a glorious person. Devine o persoană a gloriei. Because they're loved. Pentru că este iubită. And it is then. Și atunci, abia atunci. That the world will know. Lumea va ști, va cunoaște. That we're Christians. Că suntem creștini. That's what Jesus said. Asta a spus Hristos. So don't ever forget it. Deci să nu uitați vreodată lucrul acesta. You belong to churches. Aparțineți de niște biserici. You know Christians. Cunoașteți creștini. And he said it is based upon this issue of love. Și totul se bazează pe acest subiect al dragostei. That is the only proof. Care este singura dovadă. That you actually are disciples. Că într-adevăr sunteți ucenici. That's it.
Asta este. And so, you know, John the apostle, what did he say about this topic? Apostolul Ioan, ce a spus el despre subiectul acesta? He who says he loves God, cel care spune că iubește pe Dumnezeu, but hates his brother, dar urăște pe fratele său. What is he? Ce este? He's a liar. Este un mincinos. That's pretty bold. Este, sunt cuvinte spuse cu îndrăzneal. But many Christians, dar mulți creștini, hate, urăsc, are jealous, sunt geloși, envious, invidioși, of other Christians, pe alți creștini. We're very far from the kingdom when that happens. Și când acestea se întâmplă, suntem departe de împărăția lui Dumnezeu. So I'll close by just reminding you. Și voi încheia reamintindu-vă. Like in Romania. Așa că aici în România. In every country in the world. Și în orice țară din lume. There are millions of churches. Sunt milioane de biserici. You understand? Înțelegeți? There's a church almost in every village in Romania. Probabil că este o biserică în fiecare sat din România. Orthodox, Baptist, something. Biserică ortodoxă, baptistă, o anumită biserică. Catholic, Calvary Chapel, whatever, something. Biserică catolică sau capela Calvarului, ceva este acolo. But what is the only proof of a true church? Dar care este singura dovadă a unei biserici adevărate? It's love. Este dragoste. And do you know why so many people have no interest in Christianity? Știți de ce foarte mulți oameni nu sunt interesați de creștinism? Because they've never seen God. Pentru că nu l-au văzut pe Dumnezeu. You see, a lot of non-Christians are smarter than Christians. Mulți dintre cei care nu sunt creștini sunt mai istezi, mai inteligenți decât cei care sunt creștini. They see the Christians gossiping. Ei văd, observă cum creștinii bârfesc. They see the Christians talking bad about other Christians. Văd cum unii creștini vorbesc urât despre alți creștini. They see the hypocrisy. Și observă fățărnicie. So they say, you know, why be a Christian? Și atunci îi spun, păi, de ce să fiu creștin? And we think it's because they're persecuting Jesus. Și noi ne gândim pentru că, datorită faptului că îl persecută pe Iisus. No, they're not always persecuting you because of Jesus. Nu întotdeauna te persecută pe tine pentru că nu-l plac pe Iisus. Sometimes they're just telling the truth. Uneori ei spun adevărul. So, we are part of a revolution. Facem parte dintr-o revoluție. The kingdom of God. Împărăția lui Dumnezeu. Is invading. Invadează. This kingdom of darkness. Această împărăție a întunericului. And our weapon. Și arma noastră. Is the love of God. Este dragostea lui Dumnezeu. Which brings the anointing of God. Care aduce ungerea lui Dumnezeu. Blessings of heaven. Binecuvântările cerurilor. Upon the people. Peste oameni. Da? Okay. So, should we stand and pray again? Haideți să ne ridicăm, vă rog, să ne rugăm împreună. Heavenly Father, I pray for a miracle today. Tată din ceruri, mă rog pentru o minune astăzi. I pray for the miracle of love. Mă rog pentru acest miracol al dragostei. To heal the wounded hearts. Care să vindece inimile rănite. In this room. Acelor de aici, în camera aceasta. That Lord, you would heal us. Doamne, Tu să ne vindești pe noi. Where there is no glory. Acolo unde nu este glorie. Because there's never been love. Pentru că n-a existat dragoste. Like there should be. Așa cum ar fi trebuit să fie. Forgive, Lord. Iartă Tu, Doamne. Those who've sinned against anyone here. Pe cei care au păcătuit împotriva altora. Family, parents, relatives, neighbors. Părinți, rude, vecini. Father, we forgive this lack of love in the world. Doamne, și noi iertăm această lipsă a dragostei în lume. Heal us, Lord. Vindecă-ne pe noi. With your love. Vindecă-ne cu dragostea ta. And may the glory of love. Și fie ca slava dragostei. Make us beautiful people. Să ne facă oameni frumoși. To bring the message of the kingdom of God. Care să aducă mesajul împărăției lui Dumnezeu. That even when they hate us. Așa încât chiar și atunci când cei din lume ne urăsc și ne prigonesc. That this will be because we love them so much. Asta se întâmplă pentru că îi iubim atât de mult. Not because we hate them. Nu pentru că îi urăm. In Jesus' name. În numele lui Iisus. Amen. Amen.